Voiam să-ți arăt și bucătarul, că doarme acum, dar era și la roșu. Da? Da, e perfect. Exact. Ce să zic, bună dimineața. Acum lăsăm la o parte, ne bucurăm că ai venit alături de noi în dimineața asta. Nu de alta, dar ești un om care aduce energia bună de dimineață. Și noi de asemenea invitații avem nevoie la matinal. Acum făcând o glumă, dacă pierdeam aseară, mai mult ca sigur că nu veneam, îți dai găseai seama. Găseai tu o scuză. Așa, m-am trezit de la 8 ca să vin la voi și de 11 și ceva, da. Ai fost la meci? Am fost la meci, da. Te-ai bucura? Îți dai seama, până la urma urmei, cred că ați văzut și voi meciul. A fost un meci frumos, mai ales pentru noi, un meci de orgoliu. Da, era meciul ăsta, că mai m-au întrebat foarte mulți, este doar pentru moralul suporterilor, pentru că ei întotdeauna au fost alături de echipă și chiar meritau victoria asta. Dar în schimb, per total, Dinamo știți și voi foarte bine. Dar nu e într-o pasă foarte de 3 ani de zile jucăm în play-out, anul ăsta la fel. Nu suntem într-o situație foarte bună. Da, dar anul ăsta a fost mai aproape ca oricând de play-off. Poate adică la anul a fost și puțină neșansă. Eu vreau să o gândesc pe termen lung și să ne bucurăm de victoria asta pentru că este meritată, dar haideți să ne gândim ce facem pe termen lung. Dar tu ce a fost în mintea ta când erai copil și te-ai hotărât să te faci fotbalist? Ce? Sincer, nu m-am hotărât să mă fac fotbal. Cred că fotbalul m-a ales pe mine. Țin minte că am jucat în fața blocului, la țară, unde am crescut. Jucam fotbal peste tot, în casă, pe sub masă, spărgeam geamuri. Și cred că asta a fost și cheia succesului. Mi-am dorit întotdeauna să fac sportul ăsta și numai fotbal. Bine, toate jocurile copilăriei, dar în special orice joc îl jucam să termina cu fotbal. A, orice începeai balet, o dădeai pe fotbal. Balet nu, că ai văzut, acolo trebuie să ai niște mișcări mai feminine și nu-mi plac. Deci mai... noi suntem auzi, altceva. Începeai șah, dădeai cu fotbal, dădeai cu piciorul șah, în tablă. Șah nu-mi place că mă plictisești. Și auzi, să mai faci și o glumă, trebuie să și gândești. Și la mine trebuie o secundă, două și la revedere. Spune-ne un alt lucru. Ai tăi te-au încurajat când te-au dus de mână la stadion? Îți dorește asta? Mama mea și sora mea, eu am crescut fără tată. De fapt, cred că știe toată lumea exact. Asta da, mai da, povestit-o. Mama la un moment dat mi-a zis: renunț la fotbal că n-am cum să te crești și pe tine și pe sorta. La revedere, nu mă interesează. A doua zi am furat geanta și am plecat de cantonament. Ai ascultat-o. Am ascultat-o, da. Ascultător. Și când ți-ai dat seama, care a fost momentul ăla în care ai zis: gata, nene, sunt fotbalist, te-ai simțit fotbalist cu adevărat? Și, ca meserie. Ca meserie, am început fotbalul, am început din ligile inferioare, de la Liga 3-a, am avansat Liga 2-a și pe urmă am venit în Liga 1 la Dinamo. Cred că am început ușor-ușor să conștientizez, de-abia când am luat primul salariu, țin minte, la IMGB. Întreprinderea Mașini Grele București. Nu, că acolo stau eu, deci știu. E bine. Și da? Dai seama de unde făceam eu naveta din Pantelimon, tocmai la IMGB. Mergeai ceva, mâncai. Mergeam ceva, nu? Da, spune-mi și primul tău salariu care a fost? La IMGB, atunci am fost angajat și țin minte că mi-am luat... Ce ți-ai luat din el? Mi-am luat o cămașă de blugi și niște blugi. Ăsta a fost. Dar în cariera asta ta, poți să ne spui măcar cu aproximație, nu? Care a fost cea mai mare primă pe care ai luat-o? Bănuiesc că ați mai luat la o victorie de-asta mare, la o cupă europeană. Sau mai ales că tu ai prins o perioadă foarte cele bună. Cele mai mari Dinamo. Primele luam la meciurile cu Steaua și, din fericire, eu din 10 derbiuri jucate am 6 câștigate. Deci am luat ceva, nu? Ești piazărea. Eu zic că am luat ceva. Ești piazărea pentru steliști. Da, da, da. Dar am crescut în spiritul ăsta. Sunt pe viață câine până la moarte, așa o să mor, pentru că acolo am crescut, într-adevăr, cele mai... am crescut mari și am avut cele mai mari satisfacții ale vieții mele ca fotbalist. A existat la un moment dat în cariera ta vreo șansă să ajungi în loc de Dinamo, să ajungi la Steaua? Țin minte că în ligile inferioare atunci veneau antrenori să ne vadă și de la Steaua și de la Dinamo și de la Rapid. Din câte mi-aduc eu aminte, au fost niște vorbe. Că îți dai seama, jucătorii talentați întotdeauna sunt în vizorul antrenorilor. Țin minte că au fost vorbe, dar mă bucur că s-a întâmplat să ajung la Dinamo. Îți pare rău de alegerea făcută? Nu, Doamne ferește, cum să-mi pare rău când... Dacă n-ai fi făcut fotbal, ce crezi că ai fi făcut? Cred că eram mecanic auto. Mai mult ca sigur îmi plac mașinile și întotdeauna am stat pe lângă mașini. Țin minte că îi furam și unchiului meu, îi furam mașina și plecam cu ea. Nu pe la București, pe la țară, evident, să nu mă prindă poliția. Pe ulițe, pe străduțe, da, mai lăturale din București. Da. Exact. Bun, era interesant că am fi putut da un test de ăsta, să-l întrebăm, de exemplu, unde e poziționat Jigleru? Unde e poziționat... Jigleru? Păi da. Aveam Lada 1200, prima mașina mea. Țin minte că exact în intersecție la Dimitrov
a început motorul să ia razna. Am luat frumos șurubelnița din mașină, m-am dus la jigler, l-am reglat frumos, l-am dat înapoi și a revenit motorul. Cred că știu. Acum, la motoarele astea, nu știu nici măcar unde-i capacul de la ulei. Da, sau nu știu să dau jos capacul ăla de plastic, că sub ăla se ascund surprizele la mașinile astea. După, după ce ai ieșit din zona de jucător, de jucător de fotbal, ai avut o carieră în televiziune. Ai câțiva ani buni de televiziune. După ce m-am lăsat de fotbal, într-adevăr, am antrenat Liga 2 în Buftea, m-am dus antrenor jucător. Și nu știu cum a venit o ofertă de la un proiect de televiziune, cred că putem să-i dăm numele, că nu mai este, Dansez pentru tine. Bun. Și atunci, nu știu, m-a prins, am intrat în show-ul ăla și de atunci, uite, cam ani de zile, aproape 7 ani de când stau în televiziune. Dar revenind puțin înapoi, că mi-ai spus că ai avut asta de perioada asta de antrenor la Buftea, te pasionează? Te mai întoarce în antrenorat? Da. Mă bucur că m-ai întrebat. Ușor, ușor chiar vreau să fac pasul înapoi spre antrenorat, pentru că simt că acolo sunt eu, acolo am făcut... acolo simt că pot să fac ceea ce am făcut și ca jucător. Dar e un pic mai greu pentru mine acum, pentru că lipsind atât timp din fenomen, am ieșit, e foarte greu să reintru. Dar o să încerc chiar și de la Liga 3, chiar și de la Liga 2 vreau să încep. Dar pas cu pas, nu mă grăbesc. Tu acest băiat rău, că ai o alură de băiat rău, de cum zice, de Pantelimon. PTM, e tatuat pe spate. Exact. Auzi. Cum se bagă imaginea asta ta cu viața de părinte? Adică, dă-ți seama, te transformi, că nu poți să fii băiatul ăla rău. Sau e un tranzit așa. Se împacă și bine și rău. Eu având doi copii, o fată de 21 de ani, băiatul are 17 ani. Tu îți dai seama că întâlnire, știi, fata lui Gianni. Și tatăl tău... Tatăl meu, Gianni Chiriță. Bine, mulțumesc, la revedere. Cam așa s-a întâmplat, da, într-adevăr. Chiar și acum avem niște... Clinciuri. Da. Cu băiatul le-am rezolvat, sper să le rezolv. El cu fata încă 17. Dar ce nu-ți place la... cum zice, de exemplu... Evoluția băiatului. Să nu apară la evoluția băiatului. Fata, când a venit cu un băiat acasă, ce când nu ți-a plăcut la el? Când a venit cu un băiat, nu neapărat că a venit acasă, că mi-am zis să vină la o cafenea să-l văd. Ce să caute la mine acasă? Vino o cafenea. Corect. Vino cu ace. Îți dai seama că i-am zis, care-i treaba? Zim tot, așa. Unde, cine, de ce? Bine, ai grijă ce faci. Tu știi că l-a zis ce n-a făcut? Ce să zic? A fost scena din Bad Boys, ceva de genul ăla, dar n-am stat prea mult la discuții și am zis doar atât, ai grijă ce faci și am plecat. I-am lăsat, că nu stau la discuții. Și a mai rămas cu... A mai rămas, nu foarte mult timp, dar a mai rămas. 10 minute au mai fost împreună. A mai fost ceva împreună, da. Și băiatul câți ani are? Băiatul 17... Acolo cred că e mai puțin problematic. Și... Nu, din contră. Da, de ce? Din contră, pentru că întotdeauna la băieți, și eu fiind băiat și crescând așa mai în cartier... Mai golan. Anturajul întotdeauna strică. Corect. Pentru că așa e. Și important e tu să ai drumul pe care... ți-l spune cineva, mai ales eu. El fiind un fotbalist talentat, face fotbal de la 6 ani, joacă și la Dinamo, încerc să-l aduc pe drumul cel bun. L-am lăsat o perioadă singur el, a văzut că nu e bine. Să se dea cu capul să se dea puțin cu capul de pereți, sus. A văzut că nu e bine. Sper acum să înțeleagă ce vreau să fac pentru el. S-a întors la autobază, și-a dat un reset. Uite, apropo de anturaj, în ce cartier copilărește el? Unde stă acum? Vis-a-vis de Arena Națională. Tot în Patra Luminoasă. Da, dar nu asta e problema, că băi, știu anturajul, știu cu cine umblă, ce face. Problema e ce vrea el să facă în viață. Eu i-am spus, ăștia-s pașii. Vrei să-i urmezi? Foarte bine, pentru că viața de sportiv trebuie să faci foarte multe sacrificii. Să renunți la foarte multe ca să poți să ajungi un fotbalist de succes. Ca așa mediocru să joci la Liga 2-a. Poate să joace oricine. Dacă vrei să faci ceva în viață, trebuie să renunți la foarte multe. Asta se vede, s-a văzut pe tine în ultimii ani, pentru că tu ai fost un fotbalist de succes și faptul că, uite, mai știm de tine în ultimii ani, că ieși în club, că te distrezi, tu practic ți-ai trăit viața pe care n-ai avut-o în perioada aia. Exact, asta s-a întâmplat. Eu, o viață de fotbalist și mulțumesc lui Dumnezeu și plină de câteva titluri, de câteva cupele României. Adică ai un CV acolo, ai un pedigree ca să rămână în zona frumos. De câini roșii. Mie îmi place să fiu mai modest așa, dar nu știu, statisticile. Aș dori multor fotbaliști să trăiască ce am trăit eu, mai ales că eu am și un titlu luat în Turcia. Ceea exact. Ce voi știți. Da. În Turcia e altceva.
decât în România. Ești prieten cu vreun fotbalist de la vreo echipă rivală? De la Steaua, da, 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 cum să nu? Cu cine ești prieten de la Steaua, uite, cu Aliuță, de exemplu. Îți dau un exemplu, mi-a venit acum instant. Da, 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 da. Noi mergem la evenimente unde se organizează turnee de fotbal. Suntem prieteni buni, ieșim oriunde. Dar în schimb, pe teren, aveți cuvântul meu de onoare, nu pot să reproduc la televizor, că nu avem cum. Au fost situații în care ai avut meci cu un prieten foarte bun, el fiind într-o altă echipă, da. Și să intri în dușmanie la el. Și nu numai intrări, da. Și verbal. Intrări până alunecare intrări cu limba. Și prin, prin urechi. Eu înțeleg genul ăsta de adrenalină, pentru că, uite, noi, care am mai jucat și noi în fața blocului, în spatele lui, pe un teren cu niște prieteni. Ne enervăm așa. Măi, sunt unii care se transformă. Deci n-ai văzut și nu joci pentru nimic. Dar te transform la FIFA. Ce pretenții ți-ai pe terenul de fotbal? Și asta e adevărat. Zi-mi, uite, intrăm într-o altă zonă. Cum stai cu dragostea? Că ești un... Aici e mai greu, pentru că îți dai seama, eu fiind singur de atât timp, e foarte greu să găsesc pe cineva la ora actuală. Sincer spun, da. Și m-am și obișnuit de atâția ani de zile să fiu solo. Înțelegi? Solo în sensul pe lungă durată. Da, exact, așa nu am o relație, nu știu, n-a venit momentul, cred că nu e momentul. A intrat într-o zonă asta de confort și ți-e bine așa. Exact, despre asta este vorba. Îți dai seama, sunt singur de aproape 6 ani de zile, singuri, cum am vorbit noi. Plus că mi-ai avut și episoade din astea, uite, vorbeam de emisiuni, ai plecat să filmezi nu știu pe unde câteva luni, ai fost mereu pe... drumuri, ca să spun. Exact, da. Oferte ai să te întorci în fotbal? Ca antrenor, cum spuneai. Am început încă din decembrie, am început să vorbesc cu câțiva manageri și acum așteptăm, pentru că Liga a doua încă n-a început, trebuie să echipă de fete n-ai antrenat? Că tot e o modă acum cu da? Federația Română, tot obligă cluburile să-și facă echipă de fete. Este foarte dificil să lucrez cu fetele. Nouă ne spui, ia uite. Crede-mă, deci e foarte dificil și eu n-am răbdarea necesară. Și nu crezi că ai avea răbdare. Dar uite, dă seama, antrenezi, îți găsești și o parteneră. Dă seama, îți găsești și o parteneră mijlocaș, ofensiv. Atunci intrăm în altă poveste, că ea trebuie să joace titular tot timpul. Și da. Ce facem dacă nu e bună? O să-mi sară celelalte jucătoare în cap. Da, îți dai seama să-ți pui 10 coțofărni în cap. Nu 10, mai mult. Că mai e și banca de rezervă. De vreo 23-24. Dacă ai lotul extins, dacă ai un club potent financiar și au vreo 30 de fete în lot, nu prea e, nu prea e bine. Da, așa că, uite, vezi, pare interesant să antrenezi fete, dar pe de altă parte, uite, Gianni fuge. Știe el ce știe. Păi îmi povestea mai devreme că fuge și dacă ar fi vorba să antrenezi o echipă de copii, de juniori, de... Da, da, n-are răbdare. Nu, n-am răbdare. Sunt genul care pun suflet foarte mult în ceea ce fac și cred că de asta am și reușit. Oriunde am fost, că a fost corect. Fotbal, că a fost televiziune, dacă îmi dai o temă și e serioasă, eu m-am transformat, cum te transformi tu la FIFA, da. Eu m-am transformat în secunda 2, nu mai am tată, nu mai am mamă, nu mai am nimic, să mă eu vezi... vreau să ajung numărul 1. Să mă vezi la squash cum mă transform. Serios? Mulțumim mult, Gianni. Și eu vă mulțumesc, că a fost o plăcere. Te mai așteptăm. Cu drag, te mai așteptăm și, pe ce la să noi. Zic, du-te să-ți calibrezi pușca, nu de alta, dar fata are 21 de ani. Cine? Armamentul din dotare. Nu e problemă, nu e problemă, cred. No. Gianni Chiriță a fost alături mulțumim de noi, mulțumim. Mult, foarte, foarte tare. Într-adevăr, o poveste frumoasă pentru o pasiune, cum e fotbalul, mare pasiune. Îl mai așteptăm pe la noi. Și uite, când mă joi, ne vin alții. Bă, ne-am transformat. Da. Suntem... Cuib dinamovist, asta da. E. Asta, exact. Asta mi-e teamă. Deci iese, eu, stelist de mic... Uite ce am ajuns. Da, o să ne transformăm. Bate vântul, bate ploaia. Ovidiu și Ioanițoaia. Noi doi aici pe canapea. Hai ne să luăm o după pauză.